Asta o să fie creierul mașinii pe partea electrică. Doamnelor și domnilor, EcoFlow Delta 3 Plus Max. Hai să o pornim prima dată împreună. Pornește? Pornește! Are 29% curent. Aici ne arată cât curent băgăm în ea. Pe partea asta la altă ne arată cât curent consumăm din baterie. Și aici avem două sloturi pentru panouri solare. Aici este un slot pentru mufă din aia Anderson. Așa că e foarte importantă partea asta din spate. Arată că încarcă cu 2143 de W. Că au găsit un dispozitiv nou. Dau add. Îmi arată cât timp mi-a mai rămas până ce se încarcă bateria. Vedeți și voi, 27 de minute. Și acum arată că e la 58%. Update now. Ne cere acum un update. Asta e cea mai scumpă piesă din conversia dubiței. Deja au ajuns la 60% bateria. 26 de minute aproape. Am adus un flex care zice că e de 710 W. Hai să vedem cât consumă. Flexul de 700 îl duce fără nicio problemă. Și aici în colț sunt mai multe setări. Să-i pun nume la aplicație. 98% mai are un minut. În cât timp? 52 de minute. Ăsta consumă foarte mult, bineînțeles cuptorul cu microunde consumă mega mult și duce tot. Încă ar mai duce un consumator de ăsta foarte mare, chiar 2. Bună ziua, oameni frumoși! Astăzi e data de 9 iunie și după cum ați văzut din titlu mi-a ajuns bateria care o voi folosi la mașină. Sunt foarte entuziasmat că a ajuns bateria asta și am așteptat-o toată ziua să ajungă, chiar și ieri am așteptat-o. Deși am vrut să facem videoclipul ăsta de la dubiță, să prezint bateria direct în dubiță, încă mașina e la car wash, o pornar la curățare și igienizare și abia mâine primesc mașina de la el, mâine fiind miercuri. Mâine seară, după masă, o să primesc mașina de la el și o să fac un videoclip și cu el când îmi predă mașina și să vedem tot ce a făcut la mașină, o să ne explice ce a făcut. Dar în videoclipul de astăzi sunt foarte entuziasmat că a ajuns bateria asta. Asta o să fie creierul mașinii pe partea electrică. Bineînțeles, mă refer doar la partea de dubiță acolo în spate, nu la motor și la chestiile ce ține de mecanica mașinii. Am așteptat foarte mult bateria asta să ajungă, EcoFlow Delta 3 Max Plus. O să vă prezint imediat și bateria, vreau să desfac împreună cu voi, sunt chiar foarte entuziasmat. Eu am fost mai înainte la cules de cireșe, aici pe străduță la un vecin, la un coleg, zgâriat, murdar, dar nici nu m-am mai dus să fac duș, să fac altceva, am vrut doar să deschid coletul. Așa se prezintă coletul, scrie aici că are 22 de kilograme, e destul de greu așa coletul. Pe partea asta la altă avem 4 feluri în care putem să încărcăm bateria. Curent normal de la priză se încarcă de la 0 la 80% în 47 de minute. De la panou solar de 1000 de W încarcă de la 0 la 80% într-o oră,6. Încarcă foarte repede. De la alternatorul mașinii cu 800 încarcă de la 0 la 80 în 2,13 ore. Și de la panou solar și de la alternator încarcă în 71 de minute, panouri de 1000 și alternatorul de 800. Sunt foarte entuziasmat că a ajuns bateria asta, foarte mult am așteptat-o și o să vă arăt imediat de ce cred că este cea mai potrivită pentru ce îmi doresc eu, da? Hai să desfacem coletul împreună. Să vedem cum se prezintă bateria, dacă e încărcată, are și aplicație, o să controlez tot din telefon. Nu știu dacă am zis sau nu, am luat bateria în rate, că acum chiar nu mai am bani. Dar n-are nimica, mă bucur că am reușit să o iau. Am vrut să iau și alternatorul de 500 de W, nu de 800, să încarc și de la mașină, dar deja era stoc epuizat. Foarte repede trec lucrurile de la ei de pe site. Am văzut și niște panouri solare care ar fi potrivite pentru mașina mea și ele au trecut de pe stoc. Așa că am comandat asta acum prin rate. Aici avem un pliculeț. Îs obosit, am fost pe fugă. O să ziceți că abia deschid o cutie și gâfâi, dar am fost sus în copac, am fugit la colet să ridic coletul, am urcat până la etajul 4. Aici mi-arată cum să instalez aplicația ca să pot controla bateria și din aplicație. O să revin la asta. Și aici ai bateria. Două protecții din astea care vin scoase. Și aici ai bijuteria. Așa să o scot afară.
o pun un pic jos, pentru că mai este ceva aici în cutie, o altă cutie mică. Hai să începem cu cutiuța asta micuță și după aia trecem la treaba aia serioasă. Aici cred că e încărcătorul de curent normal, de băgat la priză. Da, un singur cablu avem aici. Un cablu zdravăn, destul de gros. Lăsăm și cablul deoparte și hai să vedem bateria. Doamnelor și domnilor, EcoFlow Delta 3 Plus Max de 2040 sau ceva de genul. Ce mă bucur să o am. Asta e fața bateriei, hai așa să vă arăt și vouă. Cred că e mult mai ok așa. Aici avem fața bateriei, avem 4 sloturi din astea de încărcare normală cu din asta, cum îi zice, îmi și scapă numele acum, mă entuziasmez acum ca și David și nu mai știu nici să vorbesc. Partea asta e o parte, asta e altă parte, în caz că am ceva important aici în partea dreapta bateriei, atunci prima dată dacă bateria rămâne fără curent decuplează partea asta mai puțin importantă, după aia poate să decupleze partea asta la sfârșit. Avem port de USB-C, USB-A, USB-C de 45, aici e USB de 140. Hai să o pornim prima dată împreună. Să vedem ce se întâmplă. Pornește? Pornește! Are 29% curent. Nu se aude absolut nimica. Uite, acum s-a pornit partea asta, partea a doua. Uite, așa decuplez. Așa cuplează. Care parte e pornită? AC1, AC2. Asta e partea din față. Are și folia aici, văd că. Are 29% și arată că durează 20,2 ore cu bateria asta care îi trebuie să o pun la încărcat. Aici ne arată cât curent băgăm în ea. Pe partea asta la altă ne arată cât curent consumăm din baterie. Bateria așa per total nu e foarte mare, dar e compactă. Așa arată din partea asta. Bateria are tot ce ai nevoie la un camper și, cum îi zice, MPPT și DC to DC și toate lucrurile astea care dau curent la un camper și pot să folosesc și panouri solare, pot să folosesc și alternatorul mașinii și nu mai am nevoie de absolut nimica. Pot să folosesc direct bateria. Bateria e foarte inteligentă, nici nu știu eu toate detaliile, trebuie să mă uit mai bine și prin aplicație. Adică le știu și m-am documentat despre baterie, dar nu știu o să vi le povestesc vouă așa în termeni din ăia exact. Uite, aici arată alternatorul mașinii. O să-mi cumpăr o chestie din asta și o să-mi încarc mașina în timp ce conduc. Bateria o să o încarc de la mașină în timp ce conduc. Bineînțeles, putem să cumpărăm și baterie extra de la EcoFlow, care e tot ceva asemănătoare și îți poți dubla capacitatea sau chiar tripla capacitatea de stocare a energiei. Asta e partea din față și hai să vedem cum arată partea din spate. Ok, așa arată partea din spate. Eu am mai văzut doar pe internet și eu. Aici avem un slot din ăsta care se deschide. Să dau un pic bateria mai în spate, bă, dar grea e. Aici avem să băgăm la încărcat, prin mufa asta o să băgăm imediat la încărcat să vedem cum încarcă, cât de repede încarcă. Chiar o să dau drumul la cronometru să văd cât de repede o să încarce bateria. Ok, aici avem să putem încărca de la priză bateria. Aici avem fast sau să ajustezi și aici avem două sloturi pentru panouri solare. Nu știu exact denumirea, fiecare model din ăsta are o denumire exactă, mufa asta, conectorul ăsta. Aici nu le știu exact din cap, dar știu ce am eu nevoie. Aici intră două panouri solare și pot încărca bateria. Aici în partea de jos, slotul ăsta cred că e pentru bateria extra. Adică dacă vreau să mai cumpăr o baterie de stocare a energiei, o baterie suplimentară, care e doar baterie, fără butoane, fără absolut nimic, doar spațiu de depozitare, cum ar veni a curentului, aici îl pot conecta.
Aici este un slot pentru mufă din aia Anderson, nu știu cum se numește exact, Anderson știu că îi zice, dar nu știu exact toate specificațiile. Aici pot să pun curentul de 12V. Aici o să pun luminile de la dubiță, frigiderul, pompa de apă, ce o să am la robinet, ce o să mai pun acolo, chiar și instalația de căldură, care o să fie ceva instalație Vevor, cred că, care e tot la 12V. Și aici brichetă de auto, tot așa, poți să pui de 12V. Uite că le poți porni și opri spațiile astea. Și aici la Anderson asta e foarte important, asta duce mult mai mult decât duce mufa asta de brichetă, să zic așa, slotul ăsta de brichetă. Aici o să fie un panou de ăla mic de siguranță de 12V. Volți? Te că acum deja mă încurc. Mi-am adus telefonul ca să mă uit. 12V. Volți e tensiunea electrică și W e puterea consumată. Deci la 12V o să fie, cum am zis, frigider, ventilatorul max fanul, luminile, încălzirea diesel și nu știu ce o să mai fie aici, pompa de apă și chestiile alea. Și toate astea o să vină aici cu un panou de la micuț de 12V și asta mă ajută pe mine foarte mult. Plus, cum am zis, aici avem sloturile astea în care unul cred că o să fie panou solar și în cealaltă parte o să fie încărcătorul ăla de la alternatorul mașinii. Așa că e foarte importantă partea asta din spate. De asta e așa de scumpă bateria asta, costă destul de mult și contează ce poate să facă bateria. Acum nu a fost încă încărcată niciodată, am desfăcut-o împreună cu voi. Hai să o băgăm la încărcat, am aici priză jos lângă mine. Ajunge cablul ăsta? Cred că ajunge. Să vedem cum încarcă și după ce o să fie încărcat, abia aștept să o testez. Acum mi-am dorit foarte mult să cumpăr dubiță. Acum mi-am dorit foarte mult să cumpăr bateria asta, să pot să am curent, să pot să folosesc tot ce vreau eu de la bateria asta, să mă pot folosi să muncesc la dubiță și să pot băga aici un din ăla de tăiat lemn, orice, un flex, orice am nevoie. Și asta o să fie bateria mea. Sunt foarte entuziasmat de ea. Și hai să-l băgăm la încărcat bateria. Atâta cred. Să vedem cu cât încarcă. Arată că încarcă cu 2143 de W. Perfect. În 52 de minute cred că arată că se încarcă. Acum hai să dăm drumul la cronometru. Cronometru, pornire. Am dat drumul la cronometru. Să vedem în cât timp încarcă de la priză. Acum dacă aș avea un consumator, dacă aș băga ceva în partea din față sau chiar și în spate, acolo de unde pot să consum curentul, în partea asta altă mi-ar arăta curentul care se consumă. Dar o să vedeți imediat și partea asta. Și vedem că se încarcă. Îl las pornit, dar o să-l pun așa să nu vedem cum încarcă. Eu o să fac mai multe teste cu ea și o să vă prezint și vouă și o să vedeți că jos la dubiță o să-mi duc sculele electrice, că o să am nevoie de ele. Și până să încarcă un pic bateria, hai să vedem care e treaba cu aplicația. Abia o aud dacă pun urechea pe baterie, ce e foarte silențioasă și îmi place foarte mult. Sunt foarte entuziasmat pentru ea. Ok, hai că dau înregistrare ecran la telefon să vedeți și voi ce o să văd eu pe ecran. Instalăm aplicația. Trebuie să-i facem și update, probabil. Aici e cartea, o să mai studiez eu cartea, dar acum sunt foarte entuziasmat. Eu cred că împreună cu alternatorul mașinii, ăsta de aici, dar de ăla de 500, nu de 800, plus panou solar de vreo 300-400 de W, nu știu exact, cred că o să fie suficient să mă descurc într-o zi de 24 de ore. Login, create new account. Trebuie să-mi fac cont. România. Enter mail. Și voi aveți mail de la rușinos din copilărie.
Atâta mi de rușine când îmi cere cineva mail-ul ăsta. Mi-arată că am deja cont. Ce mă enervează. Începem cu stângul. Hai să resetăm parola. No, hai că am reușit. Să vedem ce se întâmplă aici. Permite. Device Remote Protection. Permite. Se activează Bluetooth. Mi-arată că o deschis, că o găsit un dispozitiv nou. Dau Add, Agree. Opa, Select Wi-Fi. Abia aștept să pot lucra la tubiță și să mă folosesc de bateria asta și să văd dacă mi-ajunge 2000 de W. La cât o să consum eu curent când o să fiu plecat cu mașina. În mod normal ar trebui să-mi ajungă, mai ales că o să am și panoul solar care o să se încarce non-stop, plus o să circul cu mașina o jumătate de oră, o oră, în fiecare zi o să circul, mă gândesc în mare parte și o să am curent. În cel mai rău caz doar pornești mașina și dai curent la baterie, știi? Dar în caz că nu mi-ajunge, mai comand o baterie de la EcoFlow, o conectez direct în slotul ăsta și dublez capacitatea de la 2000 la 4000 de W. Dar acum, deocamdată, cred că mi-ajunge. O să fac oricum niște teste. Mă duc să-mi rezolv celălalt colet. Internet a fost ok și hai că revin imediat la aplicație. Gata, m-am întors înapoi. Hai să vă arăt ce mi-am comandat aici. Să vedem dacă e ok. Pentru ce am eu nevoie. De la F64 e coletul ăsta și am doar o chestie mică. Un șnur magnetic. Să vă arăt imediat pentru ce l-am cumpărat. Pentru microfonul de la camera asta cu care filmez acum. Am cumpărat șnurul ăsta în ideea să stea așa dreaptă și când mă aplec undeva să nu se mai întoarcă microfonul invers. Să-l pun așa aici de desubt, să stea lipit de mine și eu când mă aplec în față să nu mai vină microfonul așa. Stai să vă arăt cum era înainte. Pare ok. Pare ok șnurul ăsta că ia și dacă mă mișc așa. Bine, o să-l bag întotdeauna pe sub tricou sau o să pun magnetul pe sub tricou să stea fix întotdeauna, să nu se mai tămiște. E bun. Hai să vă arăt ce mă enerva pe mine înainte. Așa purtam eu microfonul înainte pe sub tricou, mai eu, în fine, ce aveam pe mine. Și dacă mă aplicam așa în față, întotdeauna se întorcea microfonul, uite cum e acum, știi? Așa e normal și se întoarce așa pe interior, cum ar veni. Și în momentul ăla voi nu mă mai auziți bine pe mine. Știi? Eu pun așa microfonul în partea asta, aici așa lipit de mine și când mă mișc, mă aplec și să las așa tricou în față, microfonul se sucește așa. De asta am cumpărat șnurul ăsta magnetic, care e pentru ceva suport de cameră SJ cam. Nu știu exact ce e ăla, plasticul ăsta nu mi-l trebuie, eu doar lanțul ăsta l-am vrut magnetic, să-l pun așa și cred că o să fie super, super șmecher. Pun aici de desubt, o să-l ajustez un pic pe mărime, așa, îl bag pe dedesubt și acum 100% nu se mai rotește așa, chiar dacă mai vine așa în față ca microfonul, nu se mai dă peste cap. Îmi place, stă mai fix. Șmecher. Să revenim la treburile noastre. Să vedem unde am rămas aici la aplicație. Am pornit înregistrarea pe ecran și cam așa arată ecranul meu în momentul ăsta. Îmi arată cât timp mi-a mai rămas până ce se încarcă bateria, vedeți și voi, 27 de minute și acum arată că e la 58% și mi-arată acum toate modalitățile prin care se încarcă bateria, văd că. Acum, bineînțeles, de la priză, 2,150 și ceva de W. Mi-arată și bateria, capacitatea 2048 de W pe oră.
Și de aici pot să controlez eu tot la baterie. Update now, ne cere acum un update. Și cred că s-a oprit încărcarea în momentul de față. Da, ne arată că se face update. Are picioarele astea de cauciuc și nu alunecă pe masă. Și microfonul stă bine. Hai să dau un pic mai în spate să văd și eu ce se întâmplă și să vedem împreună. Acum voi vedeți aici pe ecran că se face update. Poate trebuie să facem update și la aplicație. Nu știu dacă aplicația are, dar să face la baterie acum. Îmi place foarte, foarte mult. Sper să mă țină mult și bine și să facem treabă împreună, să călătorim mult împreună. Mă bucur că a ajuns și colierul ăsta, chiar îmi place și o să-l folosesc, cred că destul de mult. Când o să am microfon, am luat doar o bucată acum ca să văd cât de fain e, dar cred că o să mai comand una. Un șnur din asta, cam 2 microfoane, știi? Acum nu mi se mai dă peste cap, în sfârșit. Mă irita foarte tare să tăd, mi se dea microfonul ăsta peste cap. Și nu-mi plăcea nici să-l agăț pe aici pe undeva, că ba vorbeam prea tare, ba vorbeam prea încet. Aici se dădea peste cap. Dar așa cred că e cel mai ok. Suntem la 62%, încă se încarcă. Acum nu pot să vă arăt și părțile celelalte până nu îmi cumpăr panouri solare, să vedem în cât timp se încarcă până nu îmi cumpăr încărcătorul ăla de la alternatorul mașinii. Dar o să vedeți un episod oricum întreg când o să facem și instalația aia de 12V. O să vedeți atunci exact despre ce e vorba și o să tragem toată instalația electrică în dubă. O să vedeți ce fain o să fie. Adică nu o să fie fain pentru mine, că eu nu mă pricep în mod special la curent. Eu pentru bateria asta m-am documentat foarte mult de pe internet și așa am ajuns eu la bateria asta și la alegerea asta. Și bine că am luat bateria asta și nu m-am grăbit să iau altă baterie, pentru că este tot EcoFlow Delta Max 3 fără plus. Și aia nu are toate sloturile astea aici în spate, Anderson și toate chestiile alea, ca să mă pot folosi de ele exact așa cum am nevoie. Dar asta e super șmecheră. Asta e cea mai scumpă piesă din conversia dubiței. Bateria asta. Acum, adică pot să-mi pun numai un pat în dubiță și să pornesc la drum cu ea exact așa cum e, că am curentul necesar. Pot să bag un prelungitor la o adică și să am curent pentru tot ce am eu nevoie. Bine, nu o să fac treaba asta, vreau să fac dubița fain, dar bine ai venit EcoFlow. Ar fi fost fain să fie o sponsorizare asta, dar nu, din păcate. Hai să vedem ce se întâmplă aici, că am ajuns la 99, device restart. O să mă ajute foarte, foarte mult acum în partea asta următoare la dubiță, pentru că o să am nevoie să tai placajul ăla pe jos. S-a resetat, acum crește iar vații care intră în baterie până la 2134. Deja au ajuns la 60% bateria și au trecut 26 de minute aproape. Și au făcut update și cam atât aici. Aici să vedem ce mai apare. Tot felul de date. Cât o încărcat solar, cât o încărcat la priză. Pot să pornesc sau să opresc. AC1 e partea asta, AC2 e partea asta altă. Să o pornesc, să o opresc. Cam atâta mi-arată deocamdată aici. Cred că cam atât mi arată deocamdată în aplicație. Și bateria încă încarcă. Vreau să o las să încarce fără să consum o baterie acum cu ceva consumatori mai mari. O lăsăm să văd în cât timp se încarcă. Aici mi-arată că mai durează 25 de minute. Acum, bineînțeles, când o să fiu eu în dubiță, nu o să se încarce cu 2128 de W. Alternatorul de la mașină o să fie de maxim 500 și acum, bineînțeles, când merge mașina, se încarcă mai bine și se încarcă într-o oră și 2 ore, ceva de genul aproximativ, scria și pe cutie. Panourile solare iar o să bage cât o să fie ziua de lungă, o să încarce și panourile solare și cred că o să acopere consumul pe care îl voi avea eu. Dar o să mergem imediat și în bucătărie să vedem cât arată că consumă frigiderul ăsta mare de acasă, care e la priză din asta normală, nu-i la 12V. Nu știu ce părere aveți voi, dar mie îmi place foarte, foarte mult.
Hai să o lăsăm să se încarce și povestim după aia. Bineînțeles, nu știu dacă v-am zis sau nu, în timp ce se încarcă, poate și să consume bateria, adică să se și încarce, să se și descarce în același timp. E foarte deșteaptă bateria. În momentul ăsta avem 74%, mi-arată că mai este 17 minute până la încărcarea completă și avem 34 de minute de când l-a încărcat. Încarcă foarte bine. Exact, la fel arată și aplicația. Hai să aduc un consumator să vedem în câteva secunde cum și consumă și încarcă în același timp. Am adus un flex care zice că e de 710W. Hai să vedem cât consumă. Scoatem doar așa, fără nimic altceva. Pornim partea asta, partea 1. Stă foarte bine mufa asta aici. Am bateria aia mea albastră ce ați văzut-o voi, mizeria aia. Pica de aici, nu strângea, știi, aici înăuntru. Și hai să vedem cum e strâns asta aici. Cum mere. Flexul de 700 îl duce fără nicio problemă. Poate să ducă până la 3000W și chiar un pic peste 3000W atunci când pornești un flex, pornești un cuptor cu microunde, pornești un aparat de făcut cafea. În total poate duce până la 3000 și ceva cu un boost din ăla. Deci duce peste 3000 atunci când pornește. După aia se egalizează el și face treabă în continuu. Acum, bineînțeles, nu o să am în dubă flex, cuptor cu microunde și nu mai știu ce chestii. Bateria asta, dacă o aveam, rezolvam atunci repede cu peretele despărțitor și cu un flex. Dar n-am avut-o. Ați văzut? Aici arată consumul, aici arată cât încarcă. Mai pornim o dată. Ați văzut, atunci când am pornit-o a ajuns până la 600, după aia o coborât la 500. Deci impulsul ăla la început e cel mai puternic. Merge perfect. Îl ducem imediat și la cuptorul cu microunde să facem o probă și acolo să vedem cum funcționează acolo la cuptor. Cât consumă un cuptor. Zilele următoare poate facem un alt video și o să-l testez aici acasă să văd frigiderul cât consumă o zi întreagă. Dar după ce e încărcată bateria mai durează 14 minute. După aia îmi arată, dacă îl bag la frigider să zic, îmi arată câte ore sau zile stă bateria cu consumatorul ăla pornit. Deci e foarte fain că îți arată tot ce ai nevoie. Asta e cel mai șmecher. Aștept să se încarce până la 100%. Și aplicația e faină, e simplă. Am găsit mai multe setări aici, asta e să pornesc înregistrarea la ecran. Și aici în colț sunt mai multe setări. Să-i pun nume la aplicație, locul unde o să folosești bateria, să sune bipul ăla sau nu, ați auzit și voi, auto timeout, ecranul să se stingă în 5 minute, AC1, AC2 în cât timp să se oprească, poți să pui pe never, timpul în cât timp, adică 12 volți în cât timp să se oprească, o să setezi o bateria să nu se oprească, îți dai seama niciodată, numai ecranul ăsta din față. Hai să-l punem la 10 secunde să vedem. Se oprește în câteva secunde ecranul ăsta de aici din față. O ajuns la 82% în 40 de minute. Deci, cum scrie pe cutie, acolo scria 47 de minute, o ajuns în 40 de minute. S-o sting și ecranul, dar nu vreau să se stingă așa de repede, lăsăm la 5 minute. Ecranul, auto, manual, cât de tare să meargă ecranul, luminozitatea, dar cred că cel mai bine e pe auto, time zone, Europa București, Wi-Fi, aici vedem rețeaua la care e conectat, uite aici putem
E pus pe fast charger aici în spate, cred că. Așa să vedem, îi scade până la 103. Da, îi dăm la maxim să meargă, să încarce. Smart generator, X-Boost, X-Boost ăsta dă puterea aia mare. Arată să nu încarci chiar până la 100% bateria. Are și limită de încărcare și de descărcare. Save mode. Băi, e foarte tare, e foarte deșteaptă. No, cam așa sunt acolo în setări. Au ajuns la 86%, mai durează 9 minute de încărcare. Și bateria e încărcată în 42 de minute până acum. Bineînțeles, acum nu o să te duc bateria la priză, o să încarce foarte bine și de la alternatorul mașinii și de la panouri solare. Trebuie să cumpăr în schimb și alternatorul ăla de 500 de W, trebuie să cumpăr și panourile solare, trebuie să cumpăr și mufaia Anderson, trebuie să cumpăr și să fac și instalația aia de 12 V și panoul ăla de siguranță de 12 V, la ăla mă refer, și o să fie foarte bine. E super, super fain, o să-și facă treaba perfect. Acum o să vedem, cred că acolo în partea din spate, sub pat, o să fie amplasată bateria și cred că acolo o să fie panoul ăsta de control. Bineînțeles, dacă o să am nevoie de ceva mai mare, o să folosesc sloturile astea. Aici pot să pun de USB, de tot felul. Îți dai seama, îți încarcă una, două telefonul cu 140 de W sau cu 45, USB-A cu 18 W. Nici nu știu dacă am zis tot ce am vrut să zic despre bateria asta, am fost foarte entuziasmat la început, dar o să vedeți voi mai multe pe parcurs. O mai las 7 minute să fie încărcată 100% și după aia mă duc un pic la frigider să vedem cam cât ar consuma frigiderul ăsta mare. Acum consumatori foarte mari nu o să am eu așa de fel, poate doar ocazional o să am consumatori mai mari câteva minute și luminile de 12 V, frigiderul cu compresor tot pe 12 V, robinetul de la apă, pompa aia o să fie tot de 12 V, încălzirea în mașină care o să fie încălzire pe motorină, cred că și aia o să fie tot de 12 V. Și astea nu consumă foarte mult și nu le folosești des. Trapa o să fie tot pe 12 V, adică max fanul, ventilatorul ăla din tavan. Dar alea oricum nu o să le folosesc toate odată, știi? Adică nu o să folosesc și ventilatorul pe 12 V și încălzitorul pe 12 V în același timp, știi? Doar frigiderul care o să meargă constant. Și luminile din când în când, bineînțeles mai încarc eu un telefon, o cameră, ceva, asta nu consumă mult. Mi-am dat seama acum cât timp încă să încarce la 98%, să pun microfonul lângă baterie să vedeți dacă auziți ceva, dar nu cred că o să auziți. Se aude ceva. Pun și în spate. E foarte, foarte silențioasă bateria. 98%, mai are un minut, în cât timp? 52 de minute. Deci se încarcă foarte repede. Chiar și dacă nu ai suficientă încărcare de la alternator sau de la panourile solare, ai adus la curent în casă la o priză și ți-ai încărcat una, două bateria și te ține o vreme bună. Observ că aici la 98%, chiar dacă mai arată un minut, au trecut vreo 2 minute de când arată un minut și la 98% încă tot încarcă, dar scria și aici că e recomandat la 90% să fie oprită încărcarea aici în aplicație. Opresc cronometrul la 54 de minute, s-a încărcat până la 97%, exact așa cum a arătat. Acum la sfârșit mai încarcă un pic mai mult decât arată acolo sus, dar oricum cred că o setez pe 90 cum arată aplicația, cum îmi recomandă, la 90% să opresc încărcarea bateriei. Hai să oprim încărcarea, să scoatem mufa asta. Îmi arată că ține bateria 8,9 zile.
Hai să o ducem în bucătărie să vedem cât consumă frigiderul. Chiar când am băgat frigiderul ăsta mare, s-a oprit compresorul la frigider. Am băgat pe ăsta prăjitorul ăsta de pâine. Am băgat și cuptorul cu microunde. Dăm start și la pâine. Și arată că în momentul de față consumă aproape 2000 de W. Dar duce. Ăsta consumă foarte mult, bineînțeles cuptorul cu microunde consumă mega mult și duce tot. Încă ar mai duce un consumator de ăsta foarte mare, chiar 2. Cam atâta deocamdată cu bateria. Sunt foarte fericit să o am, mă bucur că a ajuns. O să o plătesc așa încet în rate. După ce pornesc lucrul, să închid și aici în spate capacele astea. O să cumpăr și celelalte accesorii, alternatorul, încărcare de la alternator și panouri solare, toate la timpul lor. Acum am luat bateria ca să pot lucra la dubiță în timp ce o să fiu acolo jos și o să tai podeaua și o să mai tai lemnele alea să fixez structura aia de lemn prin dubiță. Așa că am avut nevoie neapărat de curent și am zis că acum e momentul să o iau. Și n-am vrut nici să fie stoc epuizat după aia, pentru că nu se știe niciodată. La EcoFlow am văzut că una-două se epuizează stocul. Sper că vă place bateria, o să vedeți mai multe despre ea în alt episod, atunci când o să ajungem la partea electrică și atunci o să vedeți toate porturile astea din spate, care ce face și cum încarcă, cum descarcă. O să testăm cu panou solar, o să testăm și cu încărcarea de la mașină și nu uitați să apeși butonul de like, să lași un mesaj, susținere și vă mulțumesc la toți că sunteți alături de mine. Urmează vlog de la Dubiță în care îmi dă carul asoponar înapoi mașina și o să povestim un pic cu el să vedeți ce o lucra la Dubiță și să vedeți și voi rezultatul final, că tot l-am lăudat, dar acum în sfârșit o să vedeți și voi rezultatul final. Cam asta a fost deocamdată. Sper că ți-a plăcut videoclipul ăsta, sper că îți place bateria și dacă aveți întrebări lăsați-le acolo în mesaje. V-am pupat, fiți prunși buni!